Salutat toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi vom juca Minecraft Pocket și așa. Astăzi vom juca urme de Skyblock. Am văzut pe mine pe Master și mi s-a părut interesantă. Hai să vedem ce avem. Aici suntem aici împreună cu Bogdan. Salut. Și ce avem aici în chest? O sapling, uniță, arc și un stack de săgeți. Ok. Pentru început de bine avem aici și un nether. Avem un generator de cobblestone. Avem aici, văd că avem mâncare. Da, hai să luăm prea dată copacul să luăm. Și dacă vă place, nu uitați să apăsați buton drag, dacă mai vreți episoade cu Skyblock. Poate în episodul ăsta, nu știu, poate o să ajungem în... Bogdan, mai ce atât, bă. Poate să ajungem pe lumea cealaltă. Bă, la vrame de 300. Bogdan, mai ce tu? Poate ajungem pe lumea cealaltă în episodul acesta, chiar nu știu. Sperăm. Și cum arată lumea cealaltă? Bogdan, arată și mai cred? Uite. Arată, văd că are un copac și ce avem aici? Avem aici 300. Mamă, ce mâncare avem. Bogdan, uite. Avem și un generator de cobblestone, deci dacă nu mai avem cobblestone. What? Ce ăsta? Un cartof cu poison. Adică un cartof stricat. Și ce avem aici? Și morcovi și cartofi. Avem mâncare. Să ne ajungă pe toată lumea. Și așa. Opa. Și hai să facem, să mergem la craft table din casă. Casa mi se pare chiar foarte ok. Jucăm multiplayer. Să facem aici o sabie. Nu. Am nevoie numai de un târlâncop ca să iau cobblestone. Am nevoie de 5 cobblestone pentru o sabie și un târlâncop mai bun. Hai. Și dacă vă place lumea aceasta, nu uitați să apăsați buton de like dacă mai vreți episoade cu Skyblock. Mi se pare chiar șmecheră și sper să vă placă și vouă. Ce avem aici? Da. Și cât cobblestone avem 7. Oh, perfect. Ok. Și aici să facem o sabie care ne permite și un târnăcop. Și prima dată punem sabia, târnăcopul, arcuri și... nu. Vreau să mai fac aici... O să mai fac un topor. Să iau tot trenul. Trebuie să iau și tot trenul. Jos foarte răișitor, a zis. Avem aici rem, dar nu prea văd bine. Hai bomba să sară eu. Și mai văd aici un rem. Și mai văd aici. Taci! Mai dăm cu bomba, am câștigat. Bravo. Și de ce? Watch the Kid Source channel on YouTube. Ok, și follow Kid Source on Twitter. Și ce avem aici? Am challenge. 631 coroane. Build over to the 3 bonus season in Survivor. Epic challenge. Build the entire Skyblock city in Survivor. Ok. Și ce... Hai să putem aici în chest mărul ăsta. Și cam atâta. Ba, hai să facem din tot remnul niște remn de prelucrat. După aceea să facem în stone slab-uri ca să mergem pe lumea cealaltă. Pe insula cealaltă. Oh, cât avem. Avem un stack de, aproape un stack de ăsta și hai să vedem. Woods. Trebuie să spargem asta. Și gata.
Și hai să mergem. Se face seara. Se face seara, nu-i bine. Hai să mergem în casă. Hai să dormim. We can't sleep in the night. Și noi filmăm acum afară. De asta se audă mașini, ciori. Că sunt enervante. Follow Kids Source on Facebook. Kids Source. Kids Source Minecraft. Hai că mergem să dormim. Și hai să mergem pe lumea cealaltă. Curbi merge. Ce? Mergem cu curbi. Cine? Ce? Opa! Avem un srebru pentru pasaje pe insula cealaltă. Mergem cu o bomba. Am băgat aici. What? Mai avem puțin, mai avem 41 de srebru, dar cred că o să ajungem. Nu știu. 38, 37. Unde? Nu înțelegi pe acolo, pe acolo. Mai avem încă 36 de sreburi. Și mai avem aici 34 pentru ca să ajungem pe insula cealaltă. Și mai avem foarte puțin și mi se pare chiar șmecheră insula cealaltă. Mai avem 30 de sreburi pentru a ajunge pe insulă. Și dacă vă place, nu uitați să apăsați butonul de like. Dacă mai vreți să apăsați de Skyblock. 20 de sreburi. Taci pe ea. Și aproape am ajuns. Mai avem foarte puțin. Mai avem 10 sreburi. Și am ajuns. Am las cum o să aici. Și am ajuns pe lumea cealaltă. În cur. Ce vreau să-și Bogdan? De parcă tu nu ești. Și cum n-ai ajuns pe partea cealaltă? Deci aici avem aici, am văzut că avem 2 copaci. Și what? Am găsit iron. Yeah. Am trănut ca pe mine oare? Da, l-am. Hai să luăm iron-ul. Oh, mai mult iron. Da, ce vrei? Nu să legem, poți să câștigi. Știu. Eu joc. Așa fel. Mamă, cât iron! Și aici suntem aici împreună cu Ianis. Salut! Și el are un cont YouTube. Cum te cheamă, Cum te cheamă, Sani? Scrieți Ianis Macovei și dați pe primul canal. Bravo. Facem o promovare aici, că Ianis este un prieten de-a meu. Și cât iron încă mai iau, Ianis? Am și o jucătoare. Da. O jucătoare. Și văd că what the fuck, cât mai am? Să mor eu. Aici fac un armură full iron. Poți să aștept? Foarte ușor. Și eu. Bă, ce nu pot. Ce? Da. Gata. Da, știu eu că e. Și cred că fac o armură full iron și unelte din iron. Că văd că am foarte mult iron. Și încă mai găsesc vreo 3 straturi. Asta cred că a fost cea mai... Am zis următor. Mai încetul, Bogdan. Gaz că ești reală. Acum Bogdan se joacă că ești reală. Pe contul meu. Da, pe contul Ianis. Da, și eu am un cont.
Da. Arena 7 level 9 cu o legendară. Am și eu Arena 6, acum este Arena 5, cu o legendară. La Vahan. Cea mai Și eu la strâmb. fel, din clan Battle Chest. Și la fel. Să moară. Să mor eu! La școală ți-a picat? Nu, La mine la școală. uite, Ianis, cât iron mai am, uite. Cât iron am? Am 40 de iron. Uite, bă. Știa. Să moară cât iron. Și că mai găsesc încă un strat. Eu pun la 1 stau. Gata, taci, Ianis. Hai să mergem că am găsit prea mult iron. Și nu-mi place mult iron. Că îmi place, dar totuși trebuie să mai rămână. Când o să am nevoie de iron, o să știu de unde, o să știu. What, o vacă! What, cum s-a spunat vaca asta aici? Lasă-mă, Wizard! Prințul, de ce ai pus prințul? Hai să mărăm și vaca. Ok. Să-și cum să fac. Tu ce are în el, Bogdanet? Arena 5 Bogdan. Eu am fost la Arena 6 dacă sunt. Uite, bravo, Bogdan! Da, știu așa. What, te-am mai văzut insulă? Ok, da. Insula aia să explorăm un episod următor dacă vrei să explorăm lumea aia de acolo, trebuie să strângem 10 like-uri. Dacă vrei să mergem pe insula cealaltă, pe a treia insulă, vreau să strângem la episodul ăsta 10 like-uri. Și o să continuăm seria de Skyblock. Și cam atât că acest a fost episod. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă mai vreți episoade cu Skyblock și la revedere!